voinici, ia opriți-vă aici, să vă spun că am nimerit la casă de om cinstit. Ia băgați fugari în brazdă, să arăm la această gazdă. Să arăm bine fugari, văd că sunt oameni gospodari, bogați cu fețe mari. Uite, privesc la ferestre, fețe mândre și neveste, parcă țâne din poveste. Bucurați-vă, făcăi, mânați-vă! Și mai tare, să se audă în depărtare, până la Pești, de la Tisa, până la mare, din sudul Banatului, până la malul Nisului. Să audă și moldovenii când pornesc la plug frâncenii de pe ploaiul de regenii. Mânați-o! Oameni buni și stă gazdă, ne-am oprit la dumneavoastră. Ne-am oprit cu voi, cu plugul, țară la vală în belșugul. De grâu și de păpușoi, ce semănăm acum voi? Pe grazdă, de sândicei, suntem mascori flăcăi și stricați la tălăi. Mânați-vă! Cred că nu vă spărați, vorbele să le lăsați, lângă geam să alăturați și la mine să ascultați. Păi nu vă spun la ferești, nume copilărești, vorbe cu stâlbă zânești, adunate din povești, că pe ploaiul tinerești, ia mai mânați-vă, frățăi, și Mai bucați, voinici mei, știți că sunteți băieți la voi, cei foarte de la București, cei de la Roate, doi, ca să nu sără din brațe tocmai la această gazdă, că vă sunt cu la fereastră oameni buni ca dumneavoastră mai rar în comuna noastră. Când văd că mă ascultați, tare mult vă bucurați. Și cât este simplu de spus, un grăduim un tir mai lung. Vă spun tot de la început, aseară în Canterai și ne-ați